și bine v-ai găsit la un episod. De data asta o să ne jucăm Hello Neighbor, doar că pe alfa. Ok, deci avem aici casa vecinului. Aoleu! Astea spart urechile. Ok, dacă purtați căști, nu e bine. Dați volumul mai încet, că cred că o să fie prea mare. Asta cred. Aoleu, zice că bate un ciocan în urechile mele. Ceva de genul. Ok. Am aprins becul. Ok, deci acum... Da, mie mi se pare sus rapid. Ia! Sunt destul de rapid. Ok. Asta a fost destul de ciudățel. Am găsit aici ceva, dar... Ok, deci... Tot ce trebuie să facem noi aici este să ne ducem în casă. Aoleu, urechile mele. Stați un pic. Am tărmat cutiile. Ok. Ceva aici? Nimic? Nu. Ok, deci trebuie să apăs pe F ca să iau obiecte. Da. Dacă vreau să arunc, trebuie să apăs pe ambele clicuri. Ceva de genul. Dar nu prea arunc așa tare. Oricum, hai să mergem. Lanterna asta nu știu ce fac cu ea. Că momentan nu avem becuri de aprins. Ok. Ciudat. Oh, nu, am spart, i-am spart geamul. Ce-i asta? De ce are camere? De la cameră se aude. Oh, le deschidem pe amândouă deodată. Deci de data asta o să fie un pic mai greuț. Că nu ne ascundem din prima. Ceva de genul. Nu? De acum trebuie să facem așa. Ok. Dar pare ușurel că se deschid amândouă deodată. În Alpha 1 nu prea. Ok, hai să începem. Aoleu! Cred că... Vai, leu! Cum arăta. Ok. Deci, avem aici două vaze. Ok. En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantear nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, desaparecer para crear un nuevo sistema moderno y eficaz. ¿Se entiende por todo? En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, desaparecer para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco grande, el más grande del mundo. No serás un cliente más, ni yo, ni un banco, ni nada más. El centro de nuestras estrategias son nuestros clientes. ¿Escucharás? Bueno, muchas cosas más. En todos los países y por suerte también en España la figura del chef. Ne ducem încet, dar nu văd nimica. Nici o lanternă aici. Unde e ușa? Am găsit o ușă. Am găsit o cameră. Sunt într-o cameră. Oare ce cameră e asta? N-am găsit nimic aici. Oh, da. Aici putem să găsim ceva. Sper. Ok, n-am găsit nimica. Ceea ce e foarte greu. Ok. Și... am deblocat aici în spate. Ia, avem aici un întrerupător care nu merge. En ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos,
desaparecer para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya Pâine, se entiende por la todas fel ca un om partes, y que normal. se ha convertido en un banco abierto, grande, Da el atâta? mundo. No serás un cliente más, Nu mai ni trebuie să yo, fie ceva în ni un frigider? banco, ni nada más. El centro Destul de de nuestras gol, estrategias son de... nuestros clientes. N-am găsit absolut nimic. Escucharás. Văd că este normal En todos los países, că por suerte, también en vecinul, España, la figura del când am făcut video ăla cu Hola, viața sí, din mira, estoy pensando muchas cosas y la verdad que cartierul vecinului, el avea o grămadă de lapte. Ce caută el acolo? Nu știam că se duce pe așa. Oh, nu! L-am văzut și el nu m-a văzut. Nu. Știu că dacă vecinul aude gălăgii în jocul ăsta, se duce. Încheia TV. Eu zic că e la TV. Ok. Suntem aici în... Oh, da! Perfect! Ok, acum putem vedea foarte, foarte bine. Dar nu știu unde e vecinul, asta e faza. Știu că se aud o grămadă de chestii în casă, dar sunt uși pe aici. Da, foarte frumos. Știu, nu mi se... Așa. Oh, nu am făcut gălăgie. Stai, ce? Pot să-mi văd umbra. Ok. Ciudat. Ok, deci avem aici o mătură. Foarte bine. E perfect. Nu, n-ai voie să cazi. N-ai voie să cazi, mătură. Ok, de ce? Te rog! Vecine, nu! Vecine, nu! Nu! Nu ți-a făcut nimic! Nu! Nu! Aoleu, m-a observat! Am făcut o gălăgie mare. Ok. Am o idee, să-l distragem cu radio. En 1997, después de... Nu! Ce caută el? Ce caută el? Stai, ce? Am scăpat! Deci ăsta e loc de ascunzătoare. Perfect. Nu, a blocat ușa! Ce? Băi, ați văzut aia? O căzut vecinul! En 1997, después de 150 años de... Nu! Vecine! Am scăpat. Deci dacă ne prinde iară, e jale. En 1997, Sper să nu después de dea 150 crash. años de historia en Dacă îmi dă decidimos crash, replantearnos nuestra forma de deci hacer să nu banca dea para crash. adaptarnos a los nuevos Dacă îmi dă tiempos, crash și jale. reinventarnos, Deci jale desaparecer mare. para crear un nuevo sistema moderno y eficaz mare. que ya se entiende por todas Deci eu la... partes y que Aia, se ha eu la convertido en înțeleg un banco directo. Și de ce n-am... El más grande De ce del n-am mundo, no verificat serás un asta? cliente más, ni yo, ni un banco. Cum m-a văzut vecinul? Probabil că el a verificat. De la spate. Probabil asta este. El are camere la spate. Deci, și-au pus camere. Eu zic că e iar o scadă. Ba,
Hopa! En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca. A plecat. Asta înseamnă că trebuie să iau ciocanul. En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para Nu s-o adaptarnos a întors. los nuevos tiempos, reinventarnos. Unde e cheia? desaparecer Aici y la para cheia! crear un Acolo! Ați văzut cheia? Era după TV. Dați înapoi dacă n-ați văzut cheia. Era după TV. En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer Dacă iau banca para verde. adaptarnos a los nuevos Dacă tiempos, iau verde. reinventarnos, desaparecer para crear un nuevo sistema moderno y eficaz. I-am spart geamul! Ce fraier! Vai, ce fraier! Vai, foarte amuzant! E fraier! Vecinul. En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, Am luat scaun. reinventarnos, Ce problemă. desaparecer para crear un nuevo sistema. Vecine, nu e nimeni aici! Promit! Vai, Deu, cum am țipat! Dacă dați aia slow motion o să vedeți. Ok, cred că atât a fost video. Pa, pa! De ce am zis pa, pa? Atât a fost video. Pa!